Peste 7.000 de euro au fost strânși în cadrul unei acțiuni caritabile pentru Alex, copilul bolnav de scleroză multiplă. A fost o acțiune de suflet pentru Alex, care trece prin momente extrem de dificile din cauza unor probleme grave de sănătate. Acțiunea caritabilă mediatizată de Costinela Dobrică, o tânără membră din cadrul Tineretului Social Democrat, a fost un real succes. Alături de Alex s-au alăturat primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, autoritățile locale și județene, care au sărit imediat în ajutorul micuțului cu sume de bani, dar și organizarea unui turneu de minifotbal susținut pentru Alex. Sunt foarte fericită că am putut mediatiza cazul lui Alex. Sunt foarte fericită pentru că am putut contribui la această acțiune caritabilă. Și le mulțumesc tuturor celor implicați în acest caz. Alex este pe drumul cel bun. Alex va fi operat în cursul săptămânii viitoare, iar eu personal voi fi alături de el. Vom depăși împreună momentul și acest hop. Alături de mămică și de tătic și de micuțul David. Da? Mulțumesc tuturor celor implicați în cazul lui. Și... ce pot să spun? Sunt fericită. Primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, împreună cu echipa de tineret social-democrat, s-au alăturat acestei campanii. Toate acestea fiind doar în beneficiul lui Alex, pentru a strânge suma de 4.000 de euro, fiindu-i necesară operație programată în luna noiembrie în Republica Moldova. Foarte mult pentru noi înseamnă banii necesari care noi n-am putut să-i strângem într-un timp foarte scurt, de asta am apelat și la oameni și le mulțumim tuturor celor care au donat și au venit chiar și personal la Alex și le-au donat. Le mulțumim din suflet, altfel fără ajutorul tuturor și tuturor oamenilor. Nu am fi realizat această intervenție pentru el. Și să înțeleg că săptămâna viitoare plecați la operație. Data de 8 plecăm pentru intervenție, pe 9 este intervenția. Și cu ajutorul Dumnezeu o să fie bine. În urma acțiunii caritabile s-au strâns peste 7.000 de euro, bani necesari cheltuielilor pentru operația și recuperarea băiețelului, iar toate acestea datorită implicării oamenilor ce au donat autorităților locale, județene, dar și echipelor participante la turneul de minifotbal. Șansele de recuperare ale lui Alex sunt reale și nu vor fi irosite. Alex poate să meargă. Este un vis ce va putea deveni realitate. Fiecare donație a contat pentru recuperarea lui Alex.